Salutare români și bine v-am găsit la un nou episod din seria noastră de PES 2015 Career Mod cu Espaniol, desigur. Da, și nu știu dacă mai știți din episodul trecut sau nu știu dacă am mai apucat să și aia, dar da, ne-au venit transferurile. Și din câte am văzut sunt niște transferuri foarte bune, nu mai știu. Oricum n-am jucat cu ele mult. Da. Ce? Nu. Pic că eu vreau formația aceasta. La kick-off. 4 3 2 așa. Foundation and out position. 3-2-2-3, da, aceasta este. Bun, line-up. Sanchez, lăsăm aici Garcia. Urc aici. Și mă va fie și va intra Chițu în locul lui. Țără rezervă în locul lui Abraham. Chipciu stânga locului Stoane și atât. Să-l băgăm și pe Țără. Aș băga și pe Țără. Hai, în locul lui Caicedo, îl lăsăm pe Caicedo rezervă pentru acest meci. Ca să le evoluăm pe Țără. Un pic și pe el. Și da, ce vreau să vă zic. Dacă vă place această serie, nu uitați să apăsați butonul de like și da. Și faceți vizionări. Și vreau să vă mulțumesc foarte mult pentru numărul la care am ajuns de 7 abonați, mi se pare. Da, cred că 7 abonați. Și vreau să vă zic ceva. Când vom ajunge la numărul de 10 abonați, voi face un video ceva mai special în care vom juca PES, FIFA, GTA și alte jocuri. Sigur, de o oră și o oră. Așa, iar ce vreau să sărbătoresc acel număr de 10 abonați și poate îl aducem din nou pe Nixon, să reușim să filmăm cu el. Dar voi ce trebuie să faceți este să vă abonați, spuneți prietenilor voștri să se aboneze, dacă vă place ce fac. Și da, desigur, la fiecare număr 10 o să poată să fac și la 20 de abonați, vedem noi. Dar acum trebuie să jucăm, să ne concentrăm la acest meci. Hai, Chițule, hai mă Țără, că după ea, băi, urât. Mamă, e roșu. Fac pare că e roșu. Mă mir că e galben. A luat din spate direct. Primului meci, primului galben la echipă. Ce debut bun. Deci n-a atins mingea și la galben. Sevilla, Salva, Sanchez. Hai Garcia, ia-l! Ia-o bine Garcia, hai Chipciule. Ție îndemânge foarte bine. Hai că avem corner. Garcia. Hai Garcia, centrează bine Garcia. Bine Garcia. Hai mă, nu pot să-i rețin numele lui Oranjado dacă vă dați seama că pronunț greșit sau zic altceva în loc de numele lui, să vă dați seama că asta se întâmplă. Ce gol era să dea? Ține-te cu lângă poartă. Atât gol, dar nimeristă. Da, și dacă vă întrebați de ce se vede ceva jos, în stânga un pic, că ca o lumină când face ecranul un pic negru, este de la blițul de la telefon, că eu filmez cu telefonul și da. Ce șut are Chipciu aici? Mult peste foarte, ce să i-a spart capul la fanul ăla în care a tras.
cred că totuși am făcut o greșeală că l-am lăsat pe țără atacantul locului Caicedo pentru acest meci. Așa, hai mă, nu! Bine că l-ai luat. Bine că l-ai fault. De asta e galben. Bine că e galben și nu e roșu. Mamă, e rost direct piciorul. Sună la rupt. Dă un capă. Hai Garcia, hai Garcia, hai Garcia. Hai Sanchez. Băi! Hai Lopez, hai Sanchez. Du-te, chipciule, ia minge. Hai Garcia. Hai chipciule. Hai țără. Mă, de ce dai după ăla? Hai Chițule? Chițu! Aoleu, ce ratare are Chițu, nu pot să cred! Da, și mai vreau să zic ceva, lucru care nu știu dacă este așa de important, dar să vă zic, o să vă las în descriere un link. O să-mi fac o pagină de Facebook cu, da, specială pentru gameri HD, așa. Ce nu s-a întâmplat? Nu știu ce, nu mai merge Blizzard? Cred că s-a oprit. Da, s-a oprit, asta este. Are calitatea la fel ca data trecută. What? Așa, ia-l! Torfa! Sper că nu e, nu te trebuie. Direct roșu. Să vedem că nu știu să zic lucrul ăsta. Nu, după. Hai mă, chipciule, unde ești? Te băgai și acolo în centru și lansezi. Hai mă, țără, ia-o. Bine, țără. Bine. Hai, chipciule. Bine, mă, nu-i nimic. Hai că am jucat bine. Am jucat bine și așteptați un pic, dacă focalizez un pic mai greu, n-am ce să fac. Mi s-a stricat telefonul și da. Hai chițule. Băi, n-a fost mă fault ăsta? N-a fost fault? Bine, mă ia. N-are că-i fost fault. Nu-i nimic. Să jucăm bine, hai chipciule, hai chipciule, hai chipciule. Dacă n-am fost bine. Un centru bine. Hai Fuentes. Țură! Hai bă, țură, bă! Bine, mă. Eu așa și ca ei se numerați. Hai, țură! Bine. Cred că pe Garcia o să-l simte să facă pe Mercedes și pe țără în dreapta. Cel mai probabil. Ția nu prea mi-a plăcut ce jucat, dar nici țără nu prea a jucat. Respect pe cine să jucat. Pe Tixul, chiar a jucat. Băi! Mamă, cât de prost, dă! Acum iar de fault. Hai mă, că nu te accidentezi, te dai ce-i roșii galben, chițule. Chițul ăla, nu? Nu, salva! O Mirca, nu, salva. De pe terenul ăla. Hai, Colotone, haide. Hai, Coloto. Coloto, hai, țără. Hai, bă, tu!
Nu se poate, mă. Dar nu știe să tragă la poartă. Ce transfer am făcut? Am cheltuit banii degeaba. Transferul ăsta. Nu știu cum să ești ceva, dar el nu vreau. După ce am făcut și titularul într-un meci foarte greu. Tot nu vreau să le fac. Ce nu știu. Mai tras puțin și mai luat puțin și îl scot afară. Azi dacă nu reușește să dea un gol repede, o pasă de gol, afară. Înțeles. Hațere. Suro! Bine, mă! Ha, știu că-l scot afară. Bine, mă! Ce gol! Dă și el primul său gol. A reușit să o bage. Puștiu. Pușcă naiba are 20 de ani. Ce mai contează? A băgat-o în poartă. Pentru noi, nu pentru ei. Hai țără. Uite-te n-ai. Mamă, galben. Și tu. Mai avem galben? Ieși. Ce mă fac? Nu știu ce schimbări să fac. Sanchez, ești tu și intră. Caicedo, Chipciu, ieși, intră. Flair și Caicedo urcă în față. Salva, ieși, intră. Da. Facem și toate cele 3 schimbări. Asta e ce să facem. Nu avem ce. Uite, am filmat 12 minute. Băi! Băi, nu. Hai, Claire. Claire, că dacă joci bine, rămâi titular. Nu știu pe titular. Dă-i, bă, drumul la minge. Hai, bă, dar dă-te încolo, că ăsta n-a fost. La Claire n-a fost acolo, da. Bă, chiar n-a fost. Ia-și, Chico. Mamă, când avem de eliminat, nu mai jucăm nimic. Mă, Caicedo, bagă-te mă în el. Ia-l-mi. Ia mingea, du-te-mă cu mingea, du-te-mă cu mingea. Hai, du-te cu mingea. N-are unde, n-are cum să treacă. A trecut. Băi. Bine, mă, ce n-a dat? Chițu? Da. Chițu. Bine, mă, Chițule, mă. Transfer reușit asta. Le aduce victoria astăzi. Le aduce și el victoria. 2-1. Chițu a cerut mingea la un moment dat, dacă l-ați văzut. Nu, n-a fost Chițu. Da, a cerut și Chițu la un moment dat mingea, dar mai târziu. Cred că nu știu cine a fost și Chițu, cu o lovitură de cap fatal. Nici Casillas nu scotea pe aia. Ia, bine, mă! Da! Victoria! Victoria e a noastră! Da, oameni buni, cam atât a fost și cu acest episod de PES 2015. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like. Eu am fost Gamerul HD și v-am salutat! Și pa, pa! Ne vedem data viitoare!